Ministerul rus al afacerilor interne se confruntă cu o lipsă semnificativă de personal, în special în teritoriile ocupate din Ucraina, pe fondul unei schimbări mai ample de putere între alte organe de securitate internă rusă. Ministrul rus de interne, Vladimir Kolokotsev, a declarat pe 10 august că ministerul se confruntă cu o lipsă critică de personal și că peste 5.000 de angajați au părăsit diverse organe interne în ultima lună. Kolokotsev a declarat în octombrie 2022 că ministerul are nevoie de 52.000 de ofițeri de poliție pentru a asigura personalul adecvat noilor teritorii ocupate din Ucraina până în 2026 și a declarat în noiembrie 2022 că actualul deficit era de 90.000 de militari. Asta e o veste bună care ne arată că cei peste 250.000 de soldați ruși pierduți pe front au impact dublu asupra crizei rusești. Unul este legat de pierderile imense, nesustenabile pe termen lung ale Rusiei în Ucraina și al doilea reprezintă descurajarea noilor înrolări. Cine vrea să fie carne de tun a lui Putin. Doar niște inconștienți, iar aceștia nu sunt atât de mulți, se vede bine nici în Rusia. Ziua 535 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au făcut progrese semnificative din punct de vedere tactic în oblastul Zaporojie, în vestul acestuia, pe fondul operațiunilor de contraofensivă continue, pe cel puțin 3 sectoare ale frontului în 11 august. Imaginile geolocalizate publicate pe 11 august confirmă că forțele ucrainene au ajuns la periferia nordică a Robotine, deși permanența și amploarea acestor poziții sunt încă neclare. Forțele ucrainene au efectuat atacuri la sol regulate către Robotine timp de mai multe săptămâni, ca parte a operațiunilor lor care vizează degradarea apărării ruse. Capacitatea forțelor ucrainene de a avansa la periferia localității Robotine, pentru care forțele ruse au dedicat efort, timp și resurse semnificative, rămâne nesemnificativă, chiar dacă câștigurile Ucrainei sunt limitate în acest moment. Imaginile geolocalizate, publicate pe data de 11 august, arată că forțele ucrainene au înaintat la Urojaine, care este la 9 km sud de Velika Novosilka, de-a lungul zonei de frontieră Donetsk-Zaporojie. Bloggerii militari ruși au susținut că forțele ucrainene au împins forțele ruse înapoi în așezare, atât pe data de 10 cât și pe data de 11 august. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile contraofensive în direcțiile Bahmut, Berediansk și Melitopol. Operațiunile de contraofensivă ucraineană par să forțeze armata rusă să redistribuie lateral forțe ruse care apără în vestul oblastului Zaporojie, ceea ce indică faptul că efortul ucrainean acolo ar putea degrada în mod semnificativ apărarea rusă. Blogheri militari ruși au susținut pe data de 11 august că elemente ale diviziei a 7-a de gărzi aeropurtate sunt implicate în lupte grele în apropiere de Robotine, în vestul oblastului Zaporojie, iar șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, a susținut pe 10 august că elemente ale batalionului Vostok Akhmat apără acum Robotine. Elementele diviziei a 42-a de puși motorizate ale armatei 58-a combinate a Districtului Militar de Sud sunt formațiuni rusești care apără sudul Orihivului de la începutul contraofensivei ucrainene, cu elemente ale celor 22 și 45 de gărzi Spetsnaz care sprijină operațiunile ofensive și defensive rusești în zonă. Sosirea diviziei a 7-a aeropurtată și a elementelor Akhmat în zona Robotine reprezintă primul angajament explicit al noilor formațiuni și unități rusești în zonă. Kadyrov a desfășurat în mod constant elementele Akhmat în sectoarele percepute critice ale primului front pentru a câștiga favoarea președintelui rus Vladimir Putin și, cel mai recent, a dislocat elementele Akhmat Spetsnaz în zona Klishchivka, la sud de Bahmut, ca răspuns la progresele ucrainene în zonă. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Surse ruse au susținut că elemente ale celei de-a 7-a divizii aeropurtate au fost desfășurate de pe malul de est, stânga al oblastului Herson, până în direcția Zaporojie, în urma distrugerii barajului hidrocentralei Kahovka pe data de 6 iunie, iar Institutul pentru Studiul Războiului a observat ulterior elemente ale diviziei care apără împotriva operațiunilor contraofensive ucrainene în zona Staromayorsk, frontul rusesc. Divizia a 7-a este acum împărțită pe cel puțin două axe ale frontului. Forțele ucrainene, pe de altă parte, mențin rezerve care le permit să rotească unitățile în loc să se bazeze pe redistribuirea unităților care efectuează operațiuni defensive și ofensive în alte sectoare ale liniei fără odihnă. Prin urmare, forțele ucrainene pot menține potențialul de luptă necesar pentru a continua degradarea forțelor rusești care apără sudul Ucrainei și zona Bahmut, constrângând în același timp avansurile rusești de-a lungul liniei Kupiansk, Statove, Kremina. Redistribuirea laterală a Rusiei va crește probabilitatea ca forțele ruse să fie nevoite să se întoarcă la pozițiile defensive pregătite fără sprijin semnificativ, în cazul unei descoperiri ucrainene. Degradarea în continuare a apărării forțelor ruse creează astfel de oportunități că orice descoperire ucraineană să fie potențial decisivă. Forțele ruse par să intensifice operațiunile ofensive la nord-est de Kupiansk, ceea ce ar putea atrage forțele ucrainene departe de zonele mai semnificative din punct de vedere operațional ale frontului. Forțele ruse au efectuat o altă serie de lovituri cu rachete în Ucraina pe data de 11 august și au vizat un aerodrom ucrainean pentru a doua oară în ultima săptămână. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 4 rachete Kinjal și că apărarea antiaeriană ucraineană a interceptat o rachetă deasupra regiunii Kiev. Forțele aeriene ucrainene au susținut că celelalte rachete Kinjal au lovit în apropierea aerodromului Kolomia din regiunea Ivano-Frankivsk, iar blogeri militari ruși au susținut că forțele ruse au vizat aerodromul Staro-Konstantinov din regiunea Helmitsky pe data de 6 august, deoarece forțele ucrainene stochează acolo rachete furnizate de Occident, inclusiv rachete de croazieră Storm Shadow și HIMARS, în depozitele de la bază. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.